Ce dracu? Nu avem o cură de spirit de sărbători. Noi n-avem căcat la coaie și... Vă mai căcați în casă de toți mamii voastre. Bă, ăsta nu moare? Ăsta... Ce bun. O, cu baba, băbălăcule. Și că unde sunt cadourile, băi, băbălăcule? What the fuck? Mi-s blocat. Nu, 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 nu. Nu, e, nu, nu se poate. Beautiful. Salutare la toată lumea, eu sunt David și astăzi jucăm single player survival games. Lumea, nici nu mi-am pornit microfonul, doar tu o să te auzi pe filmare dacă o să vorbești. Dar și așa o să șterg, pentru că puți. Glumeam. O să pun melodie pe fundal. Para. Ce morții musi? Nu știu, man, Mr. Barman, pe mine m-au urmărit și până am dat cu capul. Wow, nu. Nu, ce? Nu, dă-te morții, mătii. Dă-te morții, mătii, că vine după mine de target toată mapa. Ba nu. Fii atent, uite, îți spun o chestie. Nu te fă în pula mea, bă, ta... Taci, mă, taci, mă, cum mă omoară ăștia. Taci, că am luat o sabie de stona. Bine, tai! Am găsit un d-ăsta. Ce ai găsit, mă? Am găsit un Yuri în magazin. Ești nebun? am băți pe căcat. Și îl omor pe ăsta, îi dau target toată mapa și îl omor și îi dau căcaplici, mă, te faci aici. What the fuck is that? Taci, bă, că îl rup în 7 bucăți. Do you wanna build the caca? Come on, let's build the caca. Oh, yes! Do you wanna build a snow caca? Come on, let's gonna build. Fii atent, că-i dat la target toată mapa și l-omor și îl distrug. Și dă un muie. Vai ce hackerii! Ba nu-i hacker, de fapt eu vreau să fiu hacker. Oh, yeah, you wanna be a snowman? Bă, mă moară! Vai, era să mă omoare cu toporul de lemn. Oh, Jesus! I smoke weed and I have yellow eyes. Oh, yes! Yes, like a prison cool. Ce pula mea? Ce că like a puță în cur. Și după aia, Ok, unde mergem acum? la Dumnezeu un prașnic. Bă, nu vorbi urât de Dumnezeu, că Dumnezeu ți-a dat viața și viața ți-a dat pulă. Știi Deci, cum practic, ți-am trebuie să o zis respecti. viața? Bă, coaie, eu nu cred în Dumnezeu. Tu crezi în pulă. Da, doar în aia cred. Aia-ți dă copilul. Nu Dumnezeu. Nu cu Dumnezeu vine să-mi pună bă. Că nu Dumnezeu mi-aduce copilul la poartă. Și atunci cine vine să ți-l aducă? Tu, chiar tu, Păi persoana. femeia ta ți-l aduce. Zice, uite, ți-am adus copilul. Ea ți-l face, tu-l aduci. Bă, dar nu văd nimic, pe nimeni în prejur. Cred că m-am dus prea departe. Vreau să mor pe cineva. Nu, Frate, nu, l-am văzut, e full leather cu sabie de diamond. Glumeam, sau ce are sabie, dar ce sabie are? Să mor după care sabie de diamond. Diavol. Tim, he is hacker. Băga mi-a șcheșat în gurița lui. Fă, nu mi-ai văzut. Muie pe la spate, bum. Nu e invizibil. Bă, mă moară. Ce păcat. Mamă, ce l-am spart, mamă, ce l-am omorât, mamă. Dai în gură. La mei coaile în gură. La meică, în gură. Lovite ar trenul cu șoricu. Și tu te uiți la videoclipurile alea, a? Care? Alea cu Mihai Eminescu, eu cred. Da. La meică, în gură cu tot cu tine. Condiția țărană. Și voi. Ce aici, măi? Ce crușa, mă, și se întâmplă.
Du-te morților că nu mai văd pe nimeni, vreau să mă bag cu cineva. Bă, și câine e ăsta? Fă, și când este? Mamă, dar deci cât încearcă să mă bat, dar nu reușesc. Din păcate. Pentru că din fericire. Dar, Clary, de ce s-ar târnă coarele? Din fericire. De vale. Oh, avem Stone Sword. Dar știi, îmi place că eu când m-am văzut cu ăla nici nu măcar mi-am folosit rodul. Bă, la pușcă. M-a atacat un zombie din întunericul întunericului. Serios? Mă duc la crafting table să fac un crafting table. Oh, Tire fucking 2, what the fuck, man? What the fuck? Do you înjurat because I Stați, mă, think... mâncați, aș vitat. Oh, mi-a rămas 2 și face, oh, 1v1. Easy lifer. Easy caică, roca, loca, puca, ciuca, loca, roca, ciuca. Easy ca easy. Trebuie să fac sabe de iron, trebuie să fac sabe de iron, nu te morți. A picat Te pe cap. morți, bă, e crafting table. In your house! Te pista, mă, că n-am crafting table. Ce tu n-ai casă? Tu te morți, mă, că nu găsesc tranca. La cinema, la cinema, la cinema, la cinema, la cinema, 3 secunde. Fuck you, bitch. La cinema, dacă mai e cineva. Da, e, sau, unde dracu e? E? Asta e cinema? Da! Dă-te în morți, mă. Hai repede, că am timp, am timp. Asta e, stai un pic. Că-l bag pe unul în cruncă. Stai, dă-te în morți, mă, yes, am timp. Where is? Is here? Nici nu răspunde țiganul. Vreau să-l bag pe Da, unul. la fix. Oh, nice sense. Hello, bro. Hello. If you wanna build a snowman. Te morți, mă, că te plimbi. Mamă, ce frumos e afară. Ce păcat că îmi pierd eu la calculator. Sărane. Uai, ce praf e asta. Mica, am găsit o caprioară. Tâina că e de capri. Headshot! Vai ce l-am spart! Vai ce l-am spart! Am și filmat. Nu știu ce ai făcut tu, dar eu știu sigur am dat un headshot la o caprioară. Stai. Am. Acum n-am. Băi, o facem pentru... A fost prea easy, frate. Prea easy. Prea easy, a fost pentru amândoi. Uhu!